tombe la neige, tu ne viendras pas. Produs fermentarea Mustului de strugure. Da, sucului de strugure, da. Doamnă, nu vă supărați. Vin de muri, dar iarăși este o băutură, oricum. Vinul este doar din struguri. Să știți asta. Da. Și eu aș mai adăuga o altă etichetare, să spunem, a vinului, spusă de Păstorel Teodoreanu, o repetam și ieri, că vinul este singura ființă lichidă vie, să naște, trăiește și moare, păcat să nu se reproduce. E bine, dar de asta sunt aici o mulțime de producători să reproducă vinul și să avem vin de calitate în pahare. Și totuși ce este vinul? Vinul are o componentă ca și corpul uman, de altfel ca și omul, de 80-85% apă, tot cât avem și în corpul uman. Vine partea de alcool, respectiv la vinurile nobile 11 până la 15 volume, așa este reglementat și în legislația moldovenească, nu? Și ne mai rămân acolo aproximativ 2% în care întâlnim magia vinului. În aceste 2% sunt vreo 600 de elemente, dacă le disecăm biochimic, ne ducem în mii de elemente, sunt cele care de altfel creează aromele, gustul și, bineînțeles, culoarea unui vin. Pasul 2 al aromelor ar fi Casarea moleculelor, cum ați văzut în televizor, sau luăm și rotim paharul. Prin această rotire, moleculele se casează și se elimină mai multe arome. Să spunem că de asta e bine să avem, când degustăm un vin, să avem un pahar adecvat, să știm că nu punem foarte mult vin în pahar, de undeva vinul în pahar adecvat de vin se pune până undeva la balonajul, diametrul balonajului maxim, pentru că altfel nu am mai lăsat loc ca să simțim acele arome și bineînțeles dacă mai vrem să învârtim puțin și vinul în pahar, cu siguranță acesta are și din pahar. Observați că al doilea nas este mult mai bogat, întâlnim mai multe arome. De ce? Cum spunea Mihai, casarea moleculelor, practic ce am făcut? S-a evaporat în primul rând alcoolul, știm bine, alcoolul se evaporă mai repede, dar odată cu el s-au ridicat și moleculele aromatice și cel de-al doilea nas al vinului este mult mai puternic și de aici rezultă și nuanțele acestea plăcute date de identificăm aromele de aligote. Niște arome florale, plăcute, da. Să vedem și gustul, nu în ultimul rând. Când vorbim de gust, vorbim, cum era vorba aia, gusturile nu se discută, nu? Și totuși putem să le discutăm azi gusturile, luăm o mică înghițitură, o plimbăm prin cavitatea bucală și identificăm. Identificăm în primul rând dacă vinul este sec, demisec, dulce, desert, deci sunt toate acele trepte de zaharuri prin care poate trece un vin. De multe ori se acreditează falsa idee că nu știu ce soi de vin, știu, muscatul poate fi numai dulce. Se poate vinifica, bineînțeles, și în sec, deci fără să aibă un zahăr rezidual. Nu știu câte în legislație, la noi e până în 4 grame per litru, tot asemănător este. Da. Cum identificăm acest gust? Bineînțeles, cu ajutorul papilelor gustative, știind că de la natură, de la Dumnezeu, suntem înzestrați cu acele papile gustative prin care identificăm dulcele, acru, amarul și săratul. În cazul vinurilor folosim cam două grupe, vorbim de dulce și de acru care citește aciditatea vinului respectiv, și când simțim că vinul este acrișor, să-i spunem mai direct așa, este clar că avem de-a face cu un vin sec. Pe măsură ce acea aciditate gustativă se îmblânzește și îl simțim din ce în ce mai dulce, ne ducem cu gândul la demisec, demidulce, dulce, dulce, foarte dulce, dulce desert și, bineînțeles, licoros. Vorbim aici deja de vinurile speciale și n-am cum să-mi iau aminte ce bun e cahorul ăla de la voi de aici. Bun? Ok. Îl degustăm în gust. Plăcut, proaspăt? Da. Mulțumim. Nu, vinul trebuie aplaudat, da. Noi. Da. Mulțumim. Este clar, avem de-a face cu un vin proaspăt, un vin sec. Tânăr, chiar așa, care cred eu că se potrivește cu foarte multe preparate alimentare.
Astăzi, după cum vedeți, n-am gătit nimic, am dat liber bucătarului, dar cu siguranță la celelalte teatre care ne înconjoară aici gastronomice găsim și preparate culinare. Noi ne-am propus să ne dedicăm numai discuțiilor legate de vin și, dacă vreți, să fim astăzi puțin profesori, să avem puține elemente didactice, să venim în sprijinul educării vinului, pentru că noi așa, până la urmă, vinul înseamnă cultură, indiferent cum privim această cultură și înseamnă cultură, mai ales când îl bem cu moderație și cu responsabilitate, nu-i așa? Că după devenim prea culturalizați dacă bem prea mult. O să mergem și la următorul vin? Trecem. Aveți vase speciale pe masă. Să rugăm colegii să ne ajute. Să ne ajute, da. Așa, ne povestești câte puțin despre vinul ăsta, ce avem aici. Următorul vin este Riesling de Rin, anul 2009, producătorul este Gitana Winery. Tatiana, ajutați-ne, vă rog. Deci este un producător din sud. Sud? Sud. Este o vinărie mare, au multe hectare, cum e? Am văzut că fac niște vinuri cumva așa exclusiviste, adică nu este... Observăm după design, după sticlă într-un fel, când facem cunoștință cu vinul, atragem atenția asupra acestui fapt. Au destule vii, au în jurul la 300 de hectare de vii. Deci destul de mult, da. Și avem aici un Riesling de Rin. Trebuie spus că Rieslingurile cumva sunt sub acea dominație germană și numele o spune Rieslingul de Rin. De fapt, cel mai răspândit în lume este acest Riesling de Rin. În România, și știu că parțial și prin Moldova este mai răspândit, însă Rieslingul italian, care nu este atât de aromat, cu un buchet atât de interesant. La noi s-au introdus de curând plantații de Riesling de Rin. Văd că la voi sunt deja intrate pe rod și aș spune că nasul acesta floral plăcut cu arome interesante îl apropie foarte bine de ceea ce știam eu că este Rieslingul de Rin. Să nu uităm, pe Rin, acolo în Germania viile sunt pe o expunere pe o pantă foarte înclinată. Am putea spune că viile sunt culese acolo de alpiniști. Se culege via în rapel, sunt niște mecanisme așa speciale, se încin cu coșurile și sunt niște adevărați alpiniști. Cred că aici la vinăria Țiganca nu este așa, dar cu siguranță vinurile sunt asemănătoare și aromele sunt foarte prietenoase. Să-l și gustăm. Plăcut, rotund, tot sec. Este 2009. 2009, da, interesant. Este un vin care, după ce am gustat, nu am cum să nu vorbeam mai devreme, că am dat liber bucătarului astăzi, nu am cum să mă gândesc la gastronomie. Este un vin care, zice eu, că putem să-l așezăm foarte bine lângă multe preparate culinare. Tocmai bogăția aceasta gustativă, ai văzut, se rotunjește, gura se umple efectiv. Vorbeam mai devreme de analiză senzorială, ne folosim ochiul, ne folosim nasul și, bineînțeles, gustul. Dar să știți că mai sunt simțuri pe care le folosim când apreciem niște vinuri. Simțul tactil în două forme, am pus mâna pe sticlă, simțim dacă, produsul din interior este rece, este la temperatura adecvată. Și vă aduceți aminte, și o să-i spun așa mai plastic, mai pe românește, când plescăim vinul puțin în văr sau un aliment, nu facem decât să-l pipăim. Îi observăm practic corpolența. Așa este și cu vinul. Aici avem de-a face cu un vin destul de rotund, destul de plin și ne duce cu gândul la faptul că avem de-a face cu un vin pregătit pentru gastronomie. Un vin gastronomic, da. N-aveam cum să nu observ și designul interesant așa al etichetelor. O țigancă singuratică. Singuratică, da. Frumos, frumos și elegant. Ce poți să ne mai spui de vinul ăsta? Eu nu știu exact, se exportă mult, se trimite în afară, cum sunt... Iarăși este o noutate pentru piața noastră.
Da? Deci Da, a sunt, apărut undeva jumate de an în urmă pe am piață. înțeles, deci sunt vină foarte bine. Da. Și aici lucrurile se mișcă destul de repede, nu stă timpul în loc, cu toate că ați auzit de multe ori că vinul mai vechi este mai bun. În principiu așa și este, dar nu neapărat. Tendința